Salut și bine v-am rex la un nou episod. Astăzi o să fac flotări, dar nu orice flotări. O să fac așa. Și hai să vedem dacă o să pot. Pun așa. Aproape. Credeți-mă, e foarte, foarte greu. Abia pot să fac. Pun pauză puțin și după aia revin, că sunt prea obosită. Revenind, m-a durut piciorul puțin la nimica. Haide. Credeți-mă, când fac așa, e greu, mega greu. Acum o să ridic ăsta de box. Credeți-mă, e ușor. Stai să fac telefonul aici, frumos. Hai. Acum am revenit la flotări. Se ține. Mega greu. Stai să beau puțină apă. După aia revin. Revenind, am luat Nutella. Nu merge aici că filmez cu camera. Cu telefon, da? E Nutella. Așa. Să mănânc să am și o energie. Ia uitați. Mici bucățele de-astea. Mai mănânc eu pe parcursul videoului, dar nu acum. Merge. Revin puțin mai târziu. Nu știu cum să vă arăt, dar o să vă arăt eu într-un fel sau altul. Acum o să fac flotări de perete. Hai să vă arăt. Deci, mai întâi așa, după aia așa, și după aia fac flotări. Credeți-mă, pentru începători e puțin cam greu, dar pentru mine e mega ușor. Adică e foarte ușor. Acum
Nu știu ce mai fac, dacă găsesc eu ce mai fac într-un fel. Cred că clipul ăsta s-a transformat în mănânc în biscuit Nutella. Sau, da, Nutella. Dar nu e nimic. Am și o ganteră, dar nu știu unde e. Chiar nu știu acum, nu stau să o caut acum. Și da, eu mereu mă antrenez să fac sport. Până și la școală. Avem un tobogan la școală. Eu sunt în clasa 1, o să intru în clasa 2. Și eu sunt în Franța. Deci, să nu uitați. Eu nu sunt în România, în Franța. Și vorbesc și franceză și română. Ce credeți, că clipul ăsta se termină aici? Mai multe. Da, multe. Uitați, la tobogan e ceva așa drept care te uși pe el și stai și aștepți ca să te dai pe tobogan. E acolo, când după masă, după cantină, eu mereu mă antrenez acolo. Dar azi n-am putut, e prea cald azi. Azi a fost 37 de grade, 35 și e foarte cald. Deci credeți-mă pe cuvânt, e mega cald. Dacă nu știți de ce am lumina asta pe față, vine de la ușă. E lumina aprinsă pe acolo. Mai iau. Deci ce? Da. Revin după aia. Acolo unde stai pe picioarele, cu picioarele pe tobogan, acolo e o gaură așa. Eu mă țin așa și fac ridicări așa. E foarte simplu pentru mine, pentru că mușchi. Fac mușchi. Uitați-vă. Până și eu sunt mai mare decât sacul ăsta de box. Nu vine să cred. De acum mai fac flotări și o sar. E foarte greu. Da. Și cam atât cu acest episod. Ne revedem data viitoare. Pa, pa!